Despachetare rapidă de la Valentino, aproape de miezul nopții. O facem pe MOV de data asta. Am primit PR, din păcate, nu e niciun din păcate. Și femeile sunt oameni. Am primit Valentino Donna, Purple Melancholia. Acum nu mi-aduc aminte să fi cerut, dar nici nu, de obicei îmi trimit bărbătești, că atunci când te scrii la L'Oreal, da, spui că ești bărbat, vrei parfumuri bărbătești, că asta te întreabă. Vrei de damă bărbătești, că știți voi, designerii nu prea au unisex, deși nu contează, parfumurile nu au gen, bla bla bla, multă vorbăreală. Da, îl desfacem foarte simplu, ne dăm cu opinia. Valentino, Born in Roma, Valentino Donna, Born in Roma, Purple Melancholia. Ar trebui să miroase a vanilie și prune în principal. Mai era, ce mai era acolo? Osmatus? Vedem. Chiar aș fi vrut varianta bărbătească și nu știu de ce n-au făcut-o. Eu am cel pentru bărbați intens, da, Valentino Born in Roma intens și îmi place la nebunii, îmi place lavanda în parfumuri, nu în toate, dar cât de cât. Mă credeți că nu am mirosit niciunul de damă din toată linia Valentino Donna? Da, absolut niciunul. Asta e prima experiență. Mergem înainte. Drăguță sticlă, asemănătoare cu cealaltă, da? Unii ar spune asta e de damă? Nu, frate. Eu am așa o senzație că se miroase unisex, adică, nu știu, mirosul de prune mă duce cu gândul la, nu știu, mirosul cel de prune de la 1 Million Lucky, zic așa, mă gândesc că iurea poate. Nu face niciun sens ce spun, nu contează. Mă, miroase bine, dar același tipar, unii ar spune plictisitor. Miroase bine, nu știu, unii, da, e un floral cu vanilie. Parcă nu-mi dau seama, adică unde-i pruna. Ar trebui să fie în deschidere. Nu știu, sau alte prune, de care nu știu eu. Da, dulce, floral, începutul e fix, da, toate parfumurile de designer, mai ales cele de damă, au acel început specific, da, un floral, ăsta e un pic mai închis, așa, pudrat. Dens, dar nu foarte dens. Ar fi o prună acolo, nu știu ce să zic. Unisex. Da, parfumurile nu au gen, dar îl văd așa mai spre partea feminină, zic eu. Dar o să-l port. Vedem care-i treaba. Miroase bine, dar nu iese extraordinar de mult în evidență. Asta e părerea mea. Testați-l, probați-l, vedeți despre ce e vorba, s-ar putea să vă placă la nebunii, doamnelor, domnișoarelor sau chiar domnilor. Miroase bine, dar nu este nimic ieșit din comun, da, pe aceeași linie de floral, dulce, vanilat, din categoria designer de damă. Cam atât.